Bună, dragilor, la un nou videoclip de cumpărături. De data aceasta, având prea mult liber astăzi, am vizitat Real, am vizitat Kaufland, am vizitat Penny și un magazin românesc pentru a ne cumpăra câte ceva. Ni s-a făcut dor de acasă. Și atunci când ni se face dor de acasă, avem un magazin românesc, dar e rusesc, unde mergem și ne cumpărăm câteva produse așa, ca acasă, gen cornulețele cu gem, despre care o să vorbim un pic mai încolo. Întâi să vă arăt. Ne-am luat Glade, una din răsfățurile noastre sunt aceste parfumele de cameră și acesta este, miroase foarte frumos. L-am mirosit la prietena mea și miroase chiar foarte, foarte frumos. Apoi mi-am luat un mouse. Ultimii doi sau ultimele două au avut o destinație nu foarte bună, coșul de gunoi. Am cumpărat pentru fetița noastră chiloței de noapte la 7,55. Ei găsiți la Real. Apoi Fairy 1,29. Deși avem mașină de spălat vasele, în ultima perioadă a devenit o plăcere totuși să le spălăm de mână. Anticalcar 0,55 și Vernel. Așa cum am spus în videoclipurile din urmă, am ajuns la concluzia că acest balsam de rufe este preferatul meu și astăzi l-am găsit la ofertă la 1,39. Am desfăcut repede și am mirosit. Miros toate foarte bine. Apoi Lotto Classic de la magazinul românesc-rusesc, cum vreți să-i spuneți, 0,85. Un Lay's la 1,59. Nesquik 2,99. Am cumpărat săptămâna trecută tot Nesquik, doar că nu erau biluțe și atunci copiii n-au vrut să mănânce. Tati și-a luat aceste din linte, chipsuri. Îți plac, tati? Sunt bune? Super. Apoi, pentru mâine am luat o pizza, este rapidă și nu necesită o găteală foarte mare și atunci avem timp poate să ieșim undeva, să stăm mai mult împreună. Șuncă 2,29. Gouda de la Penny, bănuiesc că cine a fost la Penny a văzut, 4,49. De la românesc este aluat de foi de plăcintă rusești, 1,49. Apoi pâiniță cu usturoi, este 0,59 bucata, am luat 2. Apoi, tot de la românesc, am cumpărat smântânică, aproape ca la mama acasă, 0,89, dar că este rusească, dar este foarte, foarte bună. Alături de smântânică nu putea să lipsească brânzica, care este o brânzică de vacă aproape la fel de bună ca a noastră, la 1,29. Să continui cu tati. A schimbat taramu salada sau salata de icre de la Real pentru salata de icre de la rusesc. Om să vedem ce o să zică după ce o să o consume. Din nou șuncă la 2,09 și cașcaval
afumat, rusesc. Sinceră să fiu, este foarte bun, chiar dacă poate este un pic mai mult decât este în general cașcavalul prin magazine, chiar merită. 3,89, este foarte bun. Apoi, mi-am luat pentru momentele mele 1,29 Jelly. Apoi, șuf noodle, ne plac, le mâncăm, copiii le mănâncă, sunt bune, sunt rapide, 0,99 bucata, am luat 2, noi suntem 4, ori dacă ne este foarte foame le facem pe amândouă în același timp, ori dacă nu, facem una odată și una odată. Lăptic de la Libe, 1,99, noi mai luăm și lapte proaspăt de la Automat, dar acesta este preferatul nostru. Apoi, mie îmi place foarte mult sparanghelul, eu mănânc foarte cu mult drag sparanghel. Tati s-a gândit că nu o să stea în bucătărie și nu o să facă sosul olandez pentru că preferă să meargă cu bicicleta și atunci mi-a cumpărat un sos olandez de la Knorr. Mulțumesc, tati! Avem banane la 1 și 11. Aș vrea să vă pot arăta figura lui tati în cameră, dar mai bine nu. Avem pâinițe la 1,49. Ce să vă mai arăt? Avem pita la 1,29. Pita împreună cu cașcavalul și cu brânza și cu halloumi și cu tati. Șunca vor forma, dacă mergem mâine cu bicicleta pe undeva, un sandwich foarte bun, cred eu. O să vă arăt și cumpărăturile fetiței noastre. Fetița noastră la 4 ani jumătate își exprimă foarte clar dorințele la cumpărături și avem Skittles la 2,25 €. Schimbată sticlă. Avem un țup-țup și niște Osterei. ouă de Paște la 1,19 €. Avem varianta mică de la Jelly pentru că de multe ori se întâmplă ca cineva să-mi fure Jelly și să găsesc cutia pe 3 sferturi goală. Avem lăptic cu aromă, cu gust de căpșuni la 0,44. Avem brânzică din aceasta care cred că o consumă destul de mulți copii la 1,79. Și bineînțeles văcuța Paula la 1,39. Yummy! Apoi, pofticiosul tati și-a cumpărat astăzi un cozonac la 3,09 €. Pentru Paște. Asta scuză. Pâiniță cu dovleac la 1,29. Mine de creion mecanic 1,29. Sunt pentru școală, au aterizat cu drag în coș. Apoi avem biscuitul de la Leibniz, am dat 0,69 pe ei, am luat 2 pachete, se vor termina destul de repede. Bineînțeles, roșiuțe sherry la 1,20. Am cumpărat dulceață de la Simler, 2,39. Nouă ne place foarte mult această dulceață. Am cumpărat-o în 3 variante diferite. Și dacă reușesc să întorc, cireșe negre, gutui și, bineînțeles, combinație între zmeură, cireșe și coacăze. Ce am mai cumpărat? Am cumpărat pentru pofticioși cornulețe cu gem. Aici scrie că este ca la mama acasă, dar eu n-aș exagera atât de tare. Sunt bune, dar cine a făcut cornulețe cu gem și
știe ce înseamnă, cred totuși că cornulețele noastre cu gem nu arată chiar așa. Dar sunt foarte bune. De la Boromir, cornulețe cu gem de caise. Apoi, am cumpărat cartofi, care au costat 2,69 € și sunt 4 kg. Yummy! Mi-am cumpărat semințe pentru când stau seara la televizor și pur și simplu mă plictisesc. 1,99 cele mari, 1 euro cele mici. Apoi, cafea Lavazza. Istoria cafelei sau cumpărării cafelei Lavazza stă în concediu de anul trecut din Italia, când am cumpărat o cafea Lavazza măcinată și recent tati a făcut espresso din cafea la aparatul de cafea și a fost chiar foarte, foarte bun. Așa că am văzut oferta de la Penny și am fugărit 2 sate pentru a putea ajunge și a cumpăra exact aceeași cafea, care a costat 8,79 €. Am cumpărat un filtru de hotă. Pentru cine are nevoie, ne puteți lăsa mesaje în coment. Nu de alta, dar la hota noastră nu se potrivesc, dar erau la ofertă. Nu-i așa, tati? A intrat la apă. A intrat la apă. Apoi am cumpărat borș alimentar, pentru că ne place să ne acrim din când în când. 1,45 €. Miraculos, am crezut că suntem niște răi făcători și s-a decis să sară la noi în coș pentru 4,99 €. Apoi am simțit nevoia să beau ceva în urma faptului că am făcut calculul mental la cât ne costă cumpărăturile și am zis că am nevoie de un Schweppes la 1,69 €. M-am gândit că o să filmez videoclipul acesta un pic mai târziu spre seară și atunci am considerat că trebuie să-mi cumpăr o Coca-Cola ca să pot să stau un pic mai târziu trează. Între timp am decis că nu-i bine să o deschid, că s-ar putea să nu mai dorm toată noaptea. Și la 1,04 € cât a costat, o pot bea și mâine. Și bineînțeles, am găsit sucurile din gama Hohes Gel, care mie îmi place foarte mult. Și mi-am cumpărat 4 categorii foarte, foarte bune, cu multe vitamine, fructe roșii și 2 cu portocale. Acestea le mai iau la servici câteodată sau pur și simplu atunci când simt că sunt obosită, beau câte un pahar de suc și, mă rog, am eu impresia că mă simt un pic mai bine. Apoi, croissantele mini 7 Days. Mi-aduce aminte de reclama de la croissantele mini 7 Days la 1,29 €. Să știți că sunt tari. Cel puțin acestea sunt uscate și tari. Și n-am fost chiar așa cum zic ei în reclamă. Apoi, pentru că ne este dor de Grecia și pentru că ne este dor de vară, ne s-a părut că este o ofertă bună la acest coniac Mirios. El a costat 5,36 €. Arată bine și totuși, nu știu de ce, Preț, calitate, satisfăcător. satisfăcător. Și totuși nu se aud valorile mării de la el. Îmi pare rău. Apoi am cumpărat, sau mă rog, tati și-a cumpărat pere. Era la ofertă la Kaufland, 4,80 €. O chistă, o navetă întreagă, plus fanul care a costat aproape la fel cât naveta, dar nu contează pentru că Mamă, era și la pahare la ofertă. ofertă. Și eu mi-am adunat punctele de la Penny și mi-am luat pahare. De la 19 € am dat 2 €. Sincer să fiu, mi se pare un pic cam exagerat. Prețul pentru 2 pahare, 19 €,
Personal mi se pare umflat prețul, dar la 2 euro, având în vedere că nu avem pahare de șampanie deloc, chiar a fost plăcut. Apoi, pentru că mâine vom sta la un film, sau cel puțin așa ne-a propus tati, am cumpărat această cutie cu diverse bunătățuri, din care eu pot să mănânc doar 2, pentru că restul ori sunt prea picante, ori pur și simplu nu-mi plac. Și aceasta a costat 1,19 euro, era mai bună aia de la Edeka, dar în fine. Și pentru că v-am spus povestea cu mouse-ul, 2 dintre ele au aterizat la coș, unul dintre ele s-a stricat clăpița de pe dreapta și unul dintre ele încă mai funcționează, dar a dispărut padul. Și astăzi am văzut în coș această bucată de cauciuc. Și m-am întrebat, oare ce caută această bucată de cauciuc la noi în coș? La 2,99 euro. Și apoi tati mi-a spus că speră că să nu facă și asta picioare. Așa că am achiziționat și un pad pentru mouse. Acestea au fost produsele cumpărate de noi astăzi. Dacă vă este poftă de ceva, vă rugăm să scrieți în comentarii, doar ca să știm ce să mai cumpărăm data viitoare, să vă facem și mai multă poftă, așa, ca să le cumpărați și voi. Și noi vă mulțumim foarte mult pentru că ne urmăriți. Încercăm pe cât posibil să postăm atât de des cât putem. În ultima perioadă am muncit foarte mult și, așa cum v-am spus în videoclipul trecut, eu sunt la școală, sunt în anul 2 de Ausbildung, avem 2 copii, nu putem posta chiar foarte, foarte des pentru că efectiv nu ne ajunge timpul, dar atunci când reușim, vă ținem la curent cu ce am cumpărat și pe unde am fost. Vă pupăm! La revedere!